Da, revenim la tratamentul 4, de fapt revenim cu tratamentele, acele tratamente universale, am spus eu, care sunt valabile pentru zone restrânse, pentru familie, pentru libezi mici, unde nu putem să urmărim un program foarte bine elaborat cu multe tratamente, până la 22-23 tratamente. Și facem acolo 5-6 tratamente, în așa fel încât să ieșim la liman, să avem fructe mai puțin otrăvite, să spunem așa, dar și pomul să fie sănătos, să fie în siguranță, în așa fel încât el să trăiască mai mulți ani. Vin cu acest tratament 4, consider eu la momentul oportun, adică atunci când fructele au o dimensiune la jumătate față de dimensiunea corectă. Adică undeva la meri, să spunem, cât o nucă, undeva la prune, să spunem că este cât măslina. Ca termen general important este că acest tratament se face în perioada în care pomul și-a făcut căderea fiziologică, adică a dat drumul la jos la un număr de fructe și a oprit un anumit număr care zice pomul că poate să-l ducă până la capăt. Vedeți acum că nu toți pomii au făcut căderea, n-au terminat procesul ăsta de cădere fiziologică. Încă mai lucrează la el, depinde de soiul, de specie. De exemplu, la prun, vedeți, la soiul centenar, deja a făcut căderea. Au rămas prunele de mărimea unei măsline, iar celelalte care au fost de eliminat au rămas foarte mici, de 1 centimetru, s-au îngălbenit, au picat deja și mai simt câteva care pică azi sau mâine. Deci este un soi mai timpuriu și în afară de asta, acest soi centenar, de exemplu, l-am luat pe el ca exemplu, el este mai mult pentru el decât pentru fructificare. Adică el se dezvolte, să fie sănătos, el și fructele pe planul 2. La polul opus se află soiul Stanley. Stanley fructifică până cade în genunchi. El este și soiul, de fapt, care intră cel mai ușor în periodicitate de rodire. Lucrează la maxim, face fructe foarte multe și de proastă calitate, să spunem așa, pentru că dacă sunt multe, sunt și de proastă calitate, iar în anul următor nu mai face, sau face foarte puține și intră ușor în alternanța asta de rodire. Am vorbit noi în tutorialul de aici ce este alternanța de rodire și cum o prevenim, ce trebuie să facem, ce lucrări facem. Este foarte important să știți acest tutorial, să-l studiați bine, să-l ascultați bine, că de el depinde dacă avem fructe la anul sau nu. Tratamentul pe care vă recomand eu acum, tratamentul 4, se referă și la pom, și la vița de vie, și la legume, la tot ce există în curte. Vedeți dumneavoastră că și pomii, și legumele, și vița de vie, bolile sunt oarecum comune, să spunem așa. Tratamentele sunt aproape comune. Am spus, nu sunt perfecte căzute pe punct ochi, punct lovit, dar undeva ne apropiem în zona lor aici și dacă le facem tratamentele astea, suntem în siguranță, să spunem, într-o proporție de 70%. Și am spus așa, facem un tratament exact în momentul în care pomul și-a terminat sau încă mai are un pic de terminat procesul de eliminare a fructelor pe care nu le poate susține. Și se numește procesul de cădere fiziologică. Tratamentele astea am zis că le facem la tot ce există în curte. Folosim așa substanțe cum este, de exemplu, o substanță pentru rapăn, pentru mană, pentru pătarea frunzelor, pentru ciuruirea micotică, pentru pătarea roșii la prun, pătarea roșii la cireș, pătarea roșii la vișin, pătarea roșii la cais. Sunt foarte multe ciuperci pe care le distruge acest produs. Captan se folosește în proporție de 20 de grame la 10 litri de apă. Pe lângă acest produs, venim cu alt fungicid care tratează făinarea. Făinare care atacă și mărul, și părul, vița de vie, ardei, roșii, trandafiri, persic, atacă peste tot. Produsul respectiv l-am ales eu, așa am spus, ca să fie cu caracter general, să ocupe câte mai multe specii din grădină, se numește Topaz și se folosește într-un gramaj de 5 ml la 10 litri de apă. Totodată folosim și un insecticid care să atace fluturii și moliile care apar în perioada asta să depună ouă
ca să intre larva, după eclozare, larva lor să intre în fruct și face vermele fructelor. Face și la prun, face și la persic, face și la măr, face și la păr, face și la gutui, face la toată lumea, inclusiv la nuc. Facem un tratament specializat pe fluturi și molii. Vedeți că moliile astea sunt niște fluturi foarte mici, cu 1 centimetru, atât are. Are o culoare bej, crem, unele, altele sunt, de exemplu, la persic, este molia vărgată a persicului, are alte culori. Sunt molii care au culoarea plumburie, dar tot 1 centimetru diametru. Ele se văd mai bine seara, când aprindem lanterna, atunci apar ele, lucrează ele și atunci se văd mai bine dacă avem sau nu atac de molii. Fluturii care apar la varză, tot așa, molia verzei, atacă la varză, la ceapă și așa mai departe. Deci venim cu un produs, se numește Coragen. El se folosește într-o doză, într-o concentrație de 1 ml, dar putem merge până la 2 ml la 10 litri de apă. Și am spus așa, punem 2 fungicide, un insecticid și venim și cu un ajutor, un stimulator de viață bună pentru pom și punem Crop Max, care se folosește 10 ml la 10 litri de apă. De 10 ml putem să punem și 15 ml la 10 litri de apă. Și la fel folosim la toate speciile pe care avem noi, fie legume, fie pom, viță de vie, peste tot. Acum, ce rugămintea mea? Acest tratament este venit într-o perioadă foarte critică pentru pomi și pentru celelalte specialități, pentru că toată lumea, boși dăunători, acum intră la lucru, să tragă sebă, să-și facă perpetuarea speciei, de pună ouă și așa mai departe. Și tratamentul ăsta eu vă recomand să îl faceți odată acum și după 10 zile să veniți cu un alt tratament, asta pentru siguranța, pentru securitatea pomului și pentru garanția că vom avea fructe, struguri, legume atunci când avem nevoie de ele, ca la sfârșitul perioadei de vegetație. A doilea tratament, hai să-l facem după 10 zile. Aici venim cu alte substanțe care să atace alte specii de insecte, alți dăunători și alte boli, să spunem așa. Și venim așa, deci după 10 zile, venim cu score, care e un tratament sistemic, un fungicid sistemic și care vine și distruge și făinarea, distruge și bășicarea dacă mai avem pe la pieții ceva, atacă și din monilioză dacă avem pe undeva rămas aspecte de monilioză, atacă și ciuruirea micotică la persic, la nectarin, atacă foarte bine și pătarea roșie, care a spus mai înainte, apare la prun, la persic, la cais, la cireș, distruge foarte bine și pătarea roșie la sfeclă, de exemplu, sfecla roșie, care este foarte bun ca produs alimentar, se folosește foarte bine acum. Vine ca un tratament foarte bun pentru vița de vie. Iată și aici avem țelină. Țelina asta, de exemplu, face septorioză. Niște punctulețe mici negre, maronii în primă fază, galbene, maronii pe aceea se fac negre. Să umple toate frunza și frunza rămâne pătată cu puncte negre pe toată suprafața. Nu mai poți comercializa ca și frunză, dar produsul final, căpățâna, nu mai crește dacă frunza este atacată. Deci inclusiv aici, la ce v-am arătat eu acum, la țelina asta, se fac tratamentele corespunzătoare ca la toată lumea. Deci avem score 2 ml la 10 litri de apă. Venim acum, vedeți dumneavoastră, cu un produs, un acaricid, bermectine sau alt produs comercial care folosește ca substanță activă abamectin. Era vertinecul foarte bun, dar nu știu care e politica, s-a scos, a rămas bermectine cu această substanță activă. De reținut aici, să nu uit, trec mai departe, tratamentele vă le recomand eu să le faceți seara. Atunci începe viața în natură, atunci zboară fluturi, atunci se întâlnesc, atunci se împupează, se perechează și așa mai departe. Mai mult de atât, bermectine nu se folosește pe căldură. Are aceleași pretenții ca și sulful sau ca toate produsele din sulf. Nu se folosesc la o temperatură mai mare de 20 de grade. Asta e de reținut. Deci, score 2 ml, am spus ca fungicid, venim cu bermectine, care este un
acaricid, avem de-a face cu păianjenul care atacă toate speciile, tot și ardei și legume, viță de vie, pom, fructiferi. Acarienii sunt peste tot. Și ca insecticid folosim produsul laser. Distruge o gamă largă de insecte și punctul cel mai culminant pentru care îl recomand eu acest produs este distrugerea de trips. Tripsul este o insectă care este mai puțin băgat în seamă, dar este cel mai ofensiv acum în acești ani, să spunem așa. Ani în urmă nu se cunoștea, nu evoluase atât de mult, ne luptam cu gândacul de Colorado. Gândacul de Colorado a rămas în urmă de tot, a pierdut bătălia, a apărut tripsul în schimb, care este foarte mic, dimensiuni mici și atacă florile. Și la pomi, atacă florile și la vița de vie, dar atacă și vânăta, atacă la ardei. Vedem vinetele frumoase cum prinde flori și fără fructe. Asta înseamnă că tripsul a umblat în floare și a terminat floarea. Cel mai vizibil tripsul îl găsim în floare, clar. Este de o culoare neagră la maturitate, ascuțit, lunguț undeva la 2 mm și larvele lor sunt albi-verzui. Dar tot așa se mișcă foarte repede, deci nu e ca acarianul să miște foarte încet, se mișcă foarte repede, foarte iute. La dovlecel, de exemplu, atacă floarea la dovlecel, se vede clar înăuntru, el fiind o culoare frumoasă, dovlecel, o floare deschisă, mare, se vede clar acolo prezența lui. Deci atacă tripsul, atacă și moliile, deci vine a doua lovitură după coragen. În primul tratament am dat cu coragen, am distrus fluturi molii, venim în etapa a doua după 10 zile, cum am spus aici, și mai dăm o lovitură ca să fim siguri că ce? Siguri că am scăpat fructele de prima generație de vierme al fructelor. După generația asta mai apare încă una târziu, aproape de pârga fructelor, când fructele sunt la dimensiunea corectă de caracteristică soiului. Și urmează pârga. Atunci apare a doua generație de vierme foarte, foarte periculoasă. Atunci se ved găurile mari în fructe, mărul își schimbă culoarea în măr copt, să spunem așa, în măr matur, pică și s-a terminat și cu cultura dacă nu suntem puși la punct cu informațiile pe care le găsiți aici la noi, la Pomicula în Alban. Tot așa, venim acum și cu un stimulator foliar ca să dăm pomului și o încurajare că fiecare tratament de ăsta pe care le facem noi creează un anumit stres pomului, este clar. Și atunci venim din nou cu Chrome Max, care vine să-l îmbunătățească, să stimuleze putere de asimilare a substanțelor, de fotosinteză și așa mai departe. Doza la Chrome Max este de 10 ml. Laserul, dacă am uitat să spun cumva, îl folosim 5 ml la 10 litri de apă. Deci, și în primul tratament, și în al doilea tratament, toate substanțele pe care le-am recomandat eu se pun în aceeași apă, toate. Se amestecă bine, se face o omogenizare a substanțelor, se folosește toată substanța. Acum, dacă nu puteți să apreciați exact câtă substanță intră dacă aveți într-o grădină, să spunem așa, faceți cât considerați, cu aproximație. Dacă nu va ajunge substanța, nu căutați să faceți în așa fel încât să ajungeți cu substanța peste tot, să dați mai puțin ca să ajungă la toată lumea, mai ales pe final, că mai sunt 5 pomi, mai am puțin acolo, dau și lui și așa am terminat. Nu, faceți tratamentul corect, faceți spălare corect, să fie toate organele pomului atinse, să nu rămână zone atinse cu substanță și dacă mai rămân pomi sau legume sau viță de vie netratată, venim și mai facem încă o cantitate de soluție ca să ne ajungă la toată suprafața pe care o avem noi de făcut. Acum, dacă am făcut soluție, dar am făcut mai multă și ne-a rămas o jumătate de pompă sau o anumită cantitate, nu înseamnă că venim și mai dăm încă o dată pe pomi sau pe vița de vie. Nu. Cu substanța rămasă venim și dăm pe tulpina pomului, pe suprafața de schelet unde putem să avem acces, să udăm bine tulpina și scheletul, pentru că acolo sunt probleme cele mai multe, sunt în scoarță, băgate în crăpături. Venim și insistăm acolo
Și dacă mai rămâne substanță și tot nu avem ce face cu ea, venim în jurul pomului, la baza pomului, în jurul pomului pe o rază de 1 metru, să spunem așa, chiar și mai bine, și stropim pe jos ca să blocăm comunicarea cu solul a insectelor care își dau drumul din pom, aterizează pe iarbă, începe să consume iarbă, să-și facă prima fenofază a vieții lor, după care urcă în pom și face pagube în pom, așa cum este, de exemplu, cicada gheboasă. Așa face cicada gheboasă, iese larva acum în primăvară, își dă drumul jos pe sol, în iarbă, se hrănește până se dezvoltă ca lumea, după care urcă în pom, ajunge matur, se împerechează și inserează din nou altă generație de insecte. Ăsta a fost tutorialul și vă recomand încă o dată să urmăriți tutorialul în care spuneam eu acolo ce trebuie făcut ca să avem fructe în fiecare an. Este foarte, foarte important să rețineți aceste informații. La revedere și succes pe toată linia!